cazul tale s-au fost fugariți de câine. De câinele ăla mare. Acesta. Deci cred că a luat toți vreo 40 de kilometri. Și la lege viteză am prins. Deci că filmam crossbar challenge, să postez. Fratelor, eu cu telefon în mână, puteți cu pungale public. N-am mai putut. Las că mă duc eu, Mai tare ca o mașină, băi. Vă arăt că eu sunt curajos. Lasă, gata. Bă, nu mai hărățit, lăsați-l. De la... Hai, și calul! Eu am făcărit de la poarta aia. Cred că am venit cu 10 Hai că nu vine. Uitați-l. Băi, leu. Am vrut să ne urcăm aici sus. Eu m-am suit încă. Da, Mateo era pe acolo. Eu am fugit parcă mai tare ca mine. Da, dar nu contează. Mama ta de bine. Să nu vi se întâmple așa ceva, este foarte periculos. Mamă. Dar tot Am făcut pe mine. Deci am fugit atât de tare încât nu mai puteam, frate. Dar tot o să fie postat videoclipul. O să fie ca să vedeți voi. Cam cât de tare. O să mai mergem altă dată, că data asta am dat o speritură. Da, am luat o speritură groaznică. Deci, câinele ăla cred că... El era jos, filmau. L-a luat o viteză prima dată, pe Cosmin era să-l prindă, că era cel mai aproape. Ce caude bunicul pe următoare? Mama nu mă trebuie. Fraților, acesta a fost video de azi, papa. Era să prinde